Ce, Suni? Ce-a văzut fata mea acolo? Ce, mami? Ce-a văzut Sâna acolo, mă? Unde se uită ea? O filmează mama ei? Da, o filmează mama ei pe prințesă. Ce, mami? Așa că scăm, da, nesomnic. O filmează mama ei pe prințesă, mă. Pe frumoasă asta, mă. Ce, mami? Ce, mami, ce? Ce vrea fata mea? Mă, ce mai vrea, mă, fata mea? Ce, mă, pinți, mă? Unde, mă, mami, te uiți? Unde, mă, mami, ne uităm? Ce ai văzut tu acolo? Ce ai văzut? Ce ai văzut, mă, Zâni? Da, așa este fata mea. Da, Zâni mic. Of, Doamne. Ce pinții? Căscăm, Zâni? Da, mami, căscăm. Unde te uiți, mă? Uite un tavan? Unde, mă, mami, te uiți un tavan? Ai văzut tu acolo ceva?